Și Carmen Fogea. Care au venit de la Piatra Neamț. Robert este vicecampion național la clasa extremă anul trecut. Locul 2. Un echipaj foarte bun, și anume deținătorul antitral la clasa extremă în Campionatul Național al României, a locului 1, sunt campionii naționali. Au venit la București și le mulțumim, au concurat atât la clasa Open, unde au luat locul 2, cât și la extrem. Kevin Isabolt și Benji Moghior. Felicitări! Și pe locul 1, așa cum ne-au obișnuit în ultima vreme, este un echipaj de la Cluj, care sunt anul trecut vicecampion național de Open, dar anul acesta se pare că merg foarte bine și sunt celebrii Lucian Neac și tot Marius Ismao. Poftiți, vă rugăm! Au o ținută de vară, după cum vedeți, ne spune că fac off-road. Să vă mai zicem ceva, știți, la Pro TV și la toate televiziunile, incidentul cu Iovan, avion, etc. El este eroul din Apuseni, cum a fost numit, și împreună a fost acolo. Aplauze pentru ei, sunt câștigătorii de la Open, îi vedeți live. Eu am avut GPS-ul mai bun, Răzvane. Așa e, mai multe echipaje s-au dus între acolo, ei au ajuns și colegii lor de club de la Clubul Transilvania din Cluj.